Salutare și bine ați venit la un nou video. Data trecută când am făcut macarons, v-am arătat că am făcut macarons și cu fistic și multă lume mi-a cerut rețeta de ganaj cu fistic. Așa că astăzi a venit acest moment în care să filmăm rețeta de ganaj cu fistic. Vreau să menționez faptul că noi aici avem doar jumătate de ingredientele pentru jumătate de rețetă, pentru că noi astăzi nu vom face macarons, vom face altceva cu această cremă de fistic, așa că noi vom avea doar jumătate de cremă, jumătate ingrediente pentru cremă, dar voi, ca să obțineți o cremă întreagă, dublați pur și simplu cantitățile. Și avem așa, 20 de grame de fistic mărunțit, 70 de grame de ciocolată albă pe care am tăiat-o în bucățele mai micuțe ca să se topească un pic mai repede, 70 de grame de unt, vom folosi și 2-3 picături de esență de migdale și 35 de grame de smântână pentru frișcă. Am pus o cratiță pe foc, la foc mic, în care am pus ciocolata albă. Vom pune peste untul. Le vom amesteca și le vom lăsa să se topească. Atenție, la foc mic, pentru că nu vrem să ardem ciocolata. S-a topit ciocolata, mai a rămas puțin de tot, dar peste care vom adăuga smântâna. Și vom amesteca în continuare până în momentul în care toată ciocolata se va topi și se va încorpora foarte, foarte bine smântâna cu ciocolata și untul. S-a topit de tot ciocolata, așa că acum punem fisticul mărunțit și în continuare vom amesteca. Crema asta e doar de amestecare. Amestecăm, amestecăm, amestecăm. Prins o culoare foarte frumoasă de la fistic, cel verde specific fisticului. Oprim focul, vom adăuga și 2-3 picuri de esență de migdale. Și cam asta este crema de fistic. Amestecăm bine ca să se încorporeze esența în compoziție și după care o vom transfera într-un castronel, într-un bol, într-o caserolă, în orice și o vom lăsa la răcit. Așa arată consistența ei, nici foarte lichidă, nici foarte groasă, undeva între, pentru că în momentul în care se va răci, se va mai îngroșa puțin. Păcat că camera nu poate să transmită miros, e un miros atât de frumos, atât de plăcut. Îmi vine să o mănânc așa goală și caldă. Și cam asta e crema de fistic. O să vă arăt cum arată și în momentul în care se va răci. Și pentru că ați așteptat atât pentru rețeta de ganaj cu fistic, drept recompensă vă mai dau încă una, o rețetă de ganaj cu piure de afine. Piureul de afine l-am făcut noi în casă, dar pentru această rețetă aveți nevoie de 35 de grame de piure de afine, 70 de grame de ciocolată albă și vom folosi 2 picături de esență de lămâie.
Piureul de afine, cum l-am făcut, noi l-am făcut în casă din afine proaspete, dar puteți găsi piure de afine sau orice alte fructe sub formă congelată la magazine. Am folosit afine proaspete, le-am blenduit, le-am pus la fiert undeva la vreo 15 minute, după care le-am dat prin sită și am eliminat acea coajă, da, care o au afinele, și am obținut acest piure care e destul de grosuț în momentul în care învârt castronelul. Da? Deci curge, dar foarte, foarte puțin. Nu l-am fiert cu zahăr sau cu altceva, pur și simplu doar afinele blenduite le-am pus la fiert într-o cratiță. Iar acum o să vă arătăm exact cum o să facem acest ganaj de afine. Tot la fel vom proceda, într-o cratiță pe foc mic vom pune ciocolata la topit. Atenție, tot la fel foc mic, da, pentru că nu vrem să ardem ciocolata, să mâncăm arsuri. După ce s-a topit puțin ciocolata, vom adăuga și piureul de fructe pe care l-am obținut și vom amesteca în continuare. Iar la final, după ce vom opri focul, vom adăuga și esența de lămâie. Noi am ales piureul de afine, dar puteți folosi orice alt piure, orice alte fructe. Tot la fel puteți proceda să faceți piureul în casă, pentru că veți pune doar fructul respectiv la fiert, fără alte adaosuri de zahăr, de alte chestii. Mult mai sănătos și se face și foarte rapid. S-a topit toată ciocolata, am oprit focul, vom adăuga esența. Și asta are o culoare foarte, foarte faină. O vom transfera într-un castronel și o vom lăsa și pe asta la răcit. Și cam așa arată cremele după ce s-au răcit. Aceasta e crema cu fistic. Foarte, foarte bine arată cu ajutorul unui poș. Pot să fie umplute foarte simplu și foarte rapid macarons, dacă vreți să faceți macarons cu această cremă. Și aceasta e crema cu piureul de afine. Tot la fel, foarte, foarte bine arată, au niște culori foarte interesante, foarte frumoase și în combinație cu coji colorate în diverse culori de macarons vor arăta perfect. Noi nu facem macarons de această dată, facem altceva, așa că la altceva vom folosi această cremă, dar foarte, foarte bine arată și neapărat o să trebuiască să folosim mai ales crema asta de afine în combinație cu macarons. Spor la bucătării și neapărat să-mi spuneți cum v-au ieșit cremele și dacă le-ați folosit pentru macarons, dacă le-ați folosit pentru altceva. Nu uitați să vă abonați la acest canal dacă n-ați făcut-o încă pentru mai multe videoclipuri și bineînțeles și pentru mai multe rețete, pentru că am observat că vă plac rețetele făcute în bucătăria lui Silviu. Mulțumesc tare, tare, tare mult pentru vizionare și ne vedem în următorul vlog. Pa, pa!